Catisma a 15-a, Psaltirea Maicii Domnului, alcătuită de Sfântul Dimitrie, Mitropolitul Rostovului. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împărătesei noastre, Născătoare de Dumnezeu. Veniți să ne închinăm Fecioarei Maria, Împărătesei noastre, Născătoare de Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însăși Doamna Fecioara Maria, Împărăteasa noastră, Născătoarea de Dumnezeu. Psalmul 105. Mărturisiți-vă Împărăteisei Născătoare de Dumnezeu, că bună este într-un durările ei. Cine va spune puterile ei, cine va face cunoscute toate laudele ei? Bine sporește, o prea milostivă Maică nouă celor ce suntem înviforați, în oceanul lumii deșarte, mântuirea ta de Maică Sfântă. Din toată inima te rugăm și cu tot sufletul te mărim, auzi glasurile celor ce suspină către tine, ajută pe cei neajutorați, mângâie pe cei ce plâng, veselește pe cei necăjiți. Că Tu ești un izvor de milostivire, dătător de viață, pentru toți cei ce cu credință și cu multe rugăciuni aleargă către Tine, mărire Ție, nădejdea noastră, care nu ne face de rușine, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu, Născătoarea și pururea Fecioara Maria! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Psalmul 106. Mărturisiți-vă Domnului că este bun. Mărturisiți-vă și iubitei sare Maici, prea sfinte Născătoare de Dumnezeu, că mari sunt milele ei asupra noastră, că ea ne povățuiește pe calea adevăratei înțelepciuni. Ne arată cărările pașnice ale adevărului ceresc, ne învață frica Domnului și din inima care o iubește, izgonește dragostea de lume, care este vrăjmășie cu Dumnezeu. Fericiți suntem noi că rugăciunile noastre sunt bine plăcute în fața ei, casele noastre se vor umple de plinătatea harului ei, sufletele cele flămânde se vor sătura și cele însetate se vor adăpa. Din sânul ei va izvorâ ca un izvor viu și veșnic pentru mântuirea noastră. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu, Născătoarea și pururea Fecioara Maria! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Psalmul 107. Gata este inima mea, stăpână Doamnă Fecioară, gata este inima mea să scânte Ție laude. A căuta harul Tău este mai bine decât a căuta aurul și pietrele scumpe. Milele lui Dumnezeu sunt asupra celor ce te cinstesc cu adevărat. Cei ce te proslăvesc vor fi proslăviți și nu vor mai fi departe în veșnica pierzare. Și cei ce te cheamă necazuri și nispite vor fi păziți de gramnicul Tău ajutor, când vii la noi cu aripile întinse. Psalmul 108. Preasfântă Doamnă Fecioară, să nu tacă laudele mele către Tine și această cântare de psalme adusă Ție, binevoiește să o primești. Caută la osteneala mea și fă-o bine plăcută Ție. Păzește-mă nevătămat sub apărarea dreptei Tale, și mângâie sufletul meu zdrobit. Cu bunătatea și cu mila iubitului Tău Fiu, adevăratului meu Mântuitor, Domn și Dumnezeu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu, Născătoarea și pururea Fecioara Maria! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe prea milostivul Dumnezeu roagă-L, Fecioară, ca să izbăvească sufletul meu de orice vătămare din partea șarpelui, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe mine care suspin, primește-mă, Doamne, ca un milostiv ce ești și minuiește-mă, ca pe vameșul prin mijlocirea Maicii Tale, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Către mulțimea mirei Tale alerg eu acum, dezleagă lanțurile păcatelor mele, Născătoare de Dumnezeu, Fecioară. Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește. Se zice apoi această rugăciune după catisma 15-a, psaltirea Maicii Domnului. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. O prea sfântă Născătoare de Dumnezeu, Maica Cerescului Împărat, prea buna noastră nădejde, pruncă dumnezeiască de mai înainte de veci aleasă, nădejdea celor deznădăjduiți, mântuirea păcătoșilor, prietena sărmanilor, îmbrăcămintea celor goi, celor necăjiți mângâiere și bucurie, acoperitoarea celor obișduiți și tuturor celor ce sunt necazuri sau năpaste, ajutătoare și apărătoare. O prea milostivă Doamnă Fecioară, prea sfântă Născătoare de Dumnezeu, vezi-mi nevoia și necazul meu și durerea mea. Ajută-mă pe mine, săracul și neputinciosul, spurcatul și deznădăjduitul, întristatul, necăjitul și lipsitul de nădejde, și ia de la mine tristețea ca pe o străină. Tu știi necazul meu, dezleagă-l ceea ce-și fără de prihană, după cum vrei și poți. Nu mă lăsa să cad în deznădejde, căci nu am alt ajutor decât numai pe Fiul Tău, pe pruncul cel mai înainte de veci, și pe Tine, Maica lui Dumnezeu. O, Stăpâna lumii, o, Împărăteasă întregii făpturi, o, Porumbiță preasfântă, privesc la minunata Ta icoană, cu pruncul cel mai înainte de veci. Îmi plec genunchii cu suspine și cu zdrobirea inimii, îmi plec capul până la pământ. Caută cu ochiul Tău cel milostiv la mine păcătosul, o prea bună Născătoare de Dumnezeu, ascultă tot bună și nu te îndepărta, ci binevoiește să mă miluiești și nu lepăda suspinul meu, că nimeni din cei ce aleargă la Tine nu iese rușinat, ci cere harul și pribește și primește darul Tău spre folosul cererii noastre. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.